Salutare, Dragoș Mihaescu sunt și astăzi împreună cu mine veți găti un filet de păstrăv somonat servit alături de un sos cremos ce a plecat de la ideea unui sos lemon butter. Aici aveți o listă cu ingredientele de care aveți nevoie și să dăm drumul la treabă. Voi începe prin a porționa fileul de păstrăv somonat, voi tăia ambele capete, astfel obținând o bucată de 170-180 de grame. Acum voi efectua două incizii pentru a ajuta fileul de păstrăv somonat să se gătească mai ușor și pentru a permite condimentul să se întrepătrundă mai bine în acesta. Acum voi adăuga sare și piper din belșug și îl voi lăsa să se odihnească pentru următoarele câteva minute. În tigaia pe care am pus-o la încins voi adăuga circa 10-15 ml de ulei și voi adăuga fileul de păstrăv somonat cu pielea în jos pentru 3 sau 4 minute la o temperatură mică spre medie și îl voi lăsa să se gătească. Între timp fileul a fost gătit pe ambele părți, acesta fiind rezultatul, o piele crocantă și foarte suculent. În tigaia în care am gătit somonul am adăugat zeama obținută prin stoarcerea jumătății de lămâie și un cub de 25 de grame de unt. Acum că untul s-a topit, am adăugat și 200 de ml de frișcă lichidă, peste care am adăugat sare și piper. Acum voi lăsa sosul să scadă până voi obține consistența unei creme. Într-o altă tigaie voi adăuga foarte puțin ulei, puțin zahăr și voi carameliza puțin această ceapă roșie. Când ceapa va căpăta culoarea caramelului, o voi scoate în tigaie și o voi lăsa să se odihnească. Relichia pentru decor o voi felia cât mai subțire posibil. Să începem montajul. Acum voi lua sosul și îl voi turna la baza farfuriei. Acum voi zdrobi niște fulgi de migdale. Voi lua fileul de păstrăv somonat și îl voi așeza în centru. Farfuria cu produsul finit îl veți găsi la mine pe Instagram.